Am două proiecte de la A la Z a unor case familiale, printre care și proiectul acesta cu Eger. Am pornit în amenajare de la ideea de rustic, ideea de tradițional. Clientul și-a dorit foarte mult o casă în nuanțele pământului, care să îmbine suprafețe de piatră, cărămidă, lemn, foarte mult lemn. Am optat pentru nuanțe de verde, pentru nuanțe pământii, am mers pe sticlă învechită. Am ales pardosele laminate, fiindcă clientul a optat pentru încălzirea în pardoseală cu pompe de căldură. Pentru proiectul de amenajare actual, am hotărât împreună cu clientul să vizităm magazinul partener Eger din Zalău. În magazinul Eger am găsit gama de parchet Pure Nature, care ni s-a potrivit cel mai bine amenajării și stilului ales pentru casă. Am primit suport din partea celor de acolo, am fost ajutați să luăm cea mai bună decizie.